Dacă vă gândiți să montați un gard și căutați opțiuni, ați ajuns unde trebuie. Acesta este canalul de YouTube Top Profile System. Mă numesc Andrei și astăzi vă prezint gardul tip jaluzele romb. Mai întâi să discutăm despre avantajele acestuia. Datorită construcției sale speciale, gardul romb asigură, pe de o parte, intimitate, protejând spațiul de privirile străinilor. Pe de o altă parte, permite circulația naturală a aerului. Este durabil, ușor de întreținut și, datorită sistemului său special de prindere, este simplu și rapid de montat. Vom discuta separat despre montaj, dar înainte de asta, câteva cuvinte despre design. Romb este un gard cu două fețe, profilele acestuia fiind disponibile în 4 dimensiuni diferite. Romb Mini, cea mai subțire și elegantă variantă. Romb Pro, un echilibru între robustețe și minimalism. Romb Grande, un profil lat cu un efect vizual puternic. Și Romb Max, extrem de impunător. În spatele unui astfel de gard, te simți ca într-o cetate. De altfel, puteți comanda profilele cu un finisaj ce imită perfect lemnul, astfel încât, la prima vedere, acestea vor arăta identic cu scândurile de lemn. Acum despre montaj. Astăzi vom monta casetele Romb Pro. Fiecare casetă romb este formată din două astfel de profile. Acestea au deja găuri realizate din fabrică pe capete. Se conectează printr-un mecanism de închidere numit click. Pentru acesta, trebuie să poziționați profilele vertical și să le îmbinați cu grijă, până când se fixează. Asigurați-vă că găurile profilelor se aliniază perfect. Fixați-le cu ajutorul popniturilor. Înainte de a monta profilele într-un panou complet, trebuie să instalați profilele verticale de tip U. Centrați-le în raport cu suporții verticali. Montați profilele U astfel încât găurile pentru lamelele orizontale să fie de aceeași înălțime. Acum, fixați profilul cu ajutorul diblurilor, dacă baza este de beton, sau cu șuruburi autofiletante dacă este metalic. Atât diblurile cât și șuruburile sunt incluse în pachet. Acum, începem montajul panoului. Introducem prima casetă între profilele U. Va fi ușor de făcut, deoarece profilele casetelor romb sunt fabricate cu 1 cm mai scurte decât distanța dintre stâlpi. Diferența nu va fi vizibilă, deoarece marginile casetelor vor fi ascunse în profilul vertical. În plus, aceasta va ajuta să compensați eventualele neuniformități între stâlpi, deoarece suporții, cel mai probabil, nu vor fi perfect verticali. Lățimea în partea superioară dintre stâlpi poate fi diferită de cea de jos cu câțiva milimetri. Important! Dacă trebuie totuși să ajustați casetele pentru a se potrivi între profilele U, folosiți o foarfecă pentru tablă. În niciun caz nu folosiți porizorul unghiular, deoarece acesta poate deteriora stratul protector. Așadar, ați introdus toate casetele în profilul U. Ridicați-le în poziția dorită și verificați dacă sunt așezate orizontal. Acum, prin găurile din profilele U, găuriți caseta. Începeți cu cele de sus, din stânga și din dreapta. Și nu uitați să verificați să fie drepte. Fixați cu ajutorul popniturilor. Apoi, găuriți cele două găuri rămase în față și fixați-le pe acestea. Repetați același lucru și din partea din spate a panoului. Încheiem montajul panoului prin instalarea profilului orizontal de sus. Pentru aceasta, asigurați-vă mai întâi dacă este așezat drept. Apoi, găuriți-l simultan cu profilul vertical și profilul casetei. Începem cu partea din față, fixăm cu popnituri. Procedăm la fel și din partea din spate. Gata! Panoul nostru este terminat. Scrieți în comentarii dacă acest video v-a fost de ajutor și abonați-vă la canalul de YouTube Top Profile System pentru mai multe videouri utile. La revedere!